Salutare! Astăzi o să prezint cum schimb uleiul și filtrele, dar și cum se resetează revizia anuală la un Volkswagen Passat 3C cu motorizare 1.4 TSI de 150 de cai putere. Versiunea EcoFuel, care funcționează pe lângă benzină și cu CNG, sau mai bine spus, gaz natural comprimat. Mare atenție, CNG nu este același lucru cu GPL. Primul pas, ridicarea mașinii pe două rampe. Și asta pentru a avea un acces mai ușor sub mașină, dar și pentru o golorire cât mai completă a uleiului din motor. Deschid capota, trăgând de maneta situată pe stâlpul interior din stânga fața mașinii. După deschiderea capotei, putem observa zona în care se află filtrul de ulei, dar și carcasa în care se află filtrul de aer. Pentru a desface bușonul de la baia de ulei, aveți nevoie de o tubulară de 19 mm și un cricket, dar și de un recipient pentru colectarea uleiului uzat. După cum se poate observa, bușonul este situat în partea laterală a băii de ulei. După slăbirea șurubului, îl desfac la mână și colectez uleiul uzat. Urmează schimbarea filtrului de ulei. Deși este extrem de vizibil, desfacerea acestuia nu este chiar așa de ușoară, datorită spațiului limitat. Un filtru de ulei cu piuliță în capăt ar face această operațiune mult mai ușoară. După demontarea filtrului, curăț zona de orice urmă de ulei și pregătesc filtrul de ulei nou pentru instalare. Mai exact, gresesc garnitura de cauciuc cu ulei. Filtrul de ulei trebuie strâns la o forță de 20 de Nm, sau mai bine zis, strâns la mână cât se poate de tare, plus un sfert de rotație. Pun bușonul de la baia de ulei înapoi . După care colectez uleiul uzat, pe care o să-l predau ulterior unui centru de colectare a deșeurilor periculoase. Uleiul folosit este Castrol Edge cu gradația 5W30. Cantitatea recomandată pentru schimbul de ulei este de 3,6 litri. Pe spatele fiecărui sticle de ulei de 1 litru avem pe lateral mai multe gradații care sunt extrem de folositoare în a stabili cantitatea corectă de ulei.
După completare, se verifică joja. În cazul de față, nivelul este puțin mai mare. Un lucru normal, având în vedere că mașina este ridicată pe rampe. Următorul pas, schimbarea filtrului de aer. În acest caz, aveți nevoie de o șurubelniță cu cap Torx de 25. Este necesară slăbirea a 8 șuruburi pentru a demonta partea de sus a carcasei filtrului de aer și pentru a îndepărta filtrul vechi. Nu uitați să fiți responsabili și să reciclați pe cât posibil materialele folosite. În cazul de față, filtrul vechi la deșeurile toxice, iar cutia de carton la reciclat. După schimbarea filtrului de aer, urmează filtrul de polen, care este situat sub torpedo. Trebuie desfăcute aceste două piulițe de plastic. După care se trage în dreapta de acest capac. Și putem îndepărta filtrul vechi de polen. Și să-l înlocuim cu unul nou. Procedura de instalare este la fel de simplă. Instalarea se face în ordinea inversă de montării. Ultimul pas, resetarea reviziei anuale. Pentru a face acest lucru, puneți contactul și navigați în meniu până găsiți opțiunea Service. Selectați și navigați la funcția Reset. Selectați și confirmați resetarea. Ieșiți din meniu, decuplați și cuplați din nou contactul și verificați dacă resetarea reviziei anuale a fost efectuată. Vă mulțumesc pentru vizionare!